Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit și astăzi la Torino Web News. Pentru început să vedem câteva informații meteo. Vremea se menține caldă, temperatura maximă ajungând astăzi la 32 de grade Celsius. Și mâine tot 32 de grade vom resimți. În acest moment în Torino sunt aproximativ 25,4 grade Celsius. Începem știrile de astăzi cu o informație ce îi va bucura pe cei care sunt adepții internetului oriunde s-ar afla. Torino a aderat la Free Italia Wi-Fi, un proiect ce promovează accesul public și gratuit la rețeaua Wi-Fi pe tot teritoriul național. Proiectul prevede posibilitatea de a naviga gratis pe internet atât în zonele publice din orașul propriu, cât și în alte orașe care au aderat la acest proiect. Pentru informații despre cum poate fi utilizat internetul, unde, dar și alte detalii, consultați pagina web afișată mai jos. Cu toate că este abia miercuri, vă lansez invitația la Torino Street Style, un mare eveniment al sportului de stradă. Sâmbătă și duminică, în Piața Castello, vi se oferă 2 zile de demonstrații, competiții și workshop-uri pline de adrenalină. Toți cei care doresc pot încerca gratuit sporturile incluse în program. Și nu uitați că până mâine, miercuri, se mai fac înscrieri atât pentru grădinițele convenționate cu fondul de la regiunea Piemonte pentru copiii născuți între 1 ianuarie 2009 și 31 octombrie 2010, cât și pentru copiii cu vârsta până la 3 ani, pentru locurile rămase libere în circumscripțiile 2, 4, 5, 6, 7, 9 și 10. Informațiile complete sunt disponibile pe pagina web a Primăriei din Torino. În continuare, o informație de serviciu. Decretul 70 din 2001, adoptat recent ca și lege, prevede extinderea emiterii cărții de identitate și pentru persoanele cu vârsta sub 15 ani. În conformitate cu normele în vigoare, este necesară prezența atât a părinților cât și a copilului, un document de identificare al copilului, dar și 3 fotografii recente. Cererea se depune la sediul Anagrafe, iar livrarea se face la domiciliu. Informațiile complete sunt disponibile pe pagina web a primăriei. Iar în încheiere din agenda zilei de astăzi, vă spun că pe 14 septembrie 1926, la Reșița se termina de construit prima locomotivă cu aburi. Și tot pe 14 septembrie, dar 2008, dădea faliment societatea Lehman Brothers și astfel începea criza economică. Doamnelor și domnilor, Torino Web News se încheie aici. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă urez o zi excelentă în continuare. Vă aștept și mâine la o nouă ediție de știri.